Presa liberă trecere. Bună seara, bine v-am regăsit la Presa Liberă Trecere, doamnelor și domnilor, pentru că suntem în ultima lună acestui an. Vreau să discutăm cu conducerea Administrației Domeniului Public din Râmnicu Sărat despre toate activitățile și investițiile realizate de-a lungul anului și până în prezent de unitatea precizată. Este prezent, bineînțeles, directorul instituției, domnul Gabriel Ștefan Ionică. Mulțumim pentru prezență, bine ați revenit în fața telespectatorilor noștri. Bună seara, mulțumesc de invitație. Ați fost prezent aici la Presa Liberă Trecere, cred că la un interval de 2-3 luni, pentru a le prezenta râmnicenilor absolut toate acțiunile desfășurate de ADP Râmnicu Sărat. Aș vrea să ne prezentați un mic bilanț al activităților. Ce ați reușit să realizați, ce ați reușit să finalizați în acea listă mare de investiții, de proiecte propuse la începutul anului 2015? Și dacă ați reușit într-un procent foarte mare să vă îndepliniți toate obiectivele fixate pentru acest an, în funcție și de bugetul pe care l-ați avut și de personalul de care beneficiați și de sprijinul comunității locale, bineînțeles. Am făcut tot posibilul să prioritizăm problemele, să punem în capul listei problemele care privesc o cât mai mare parte a comunității, să nu ne adresăm problemelor punctuale, dar cât să încercăm să venim în ajutorul și în rezolvarea problemelor generale. Mare parte din obiective ni le-am îndeplinit. Sumele de bani primite de la primărie nu au fost tocmai la înălțimea așteptărilor. Problemele comunității sunt foarte mari. Primăria este mai mult ca sigur asaltată din partea tuturor instituțiilor locale cu probleme, cu cerințe financiare sau diverse probleme. Instituțiile de învățământ au foarte multe probleme. O parte din ele s-au reabilitat din fonduri europene, dar majoritatea au rămas în continuare în baza primăriei ca rezolvarea a problemelor curente. Spuneați că banii au fost insuficienți pentru a vă realiza absolut tot ce ați dorit, ce ați intenționat pentru unitatea pe care o coordonați. La începutul anului ne vorbeați de câteva achiziții pe care ați dorit să le faceți pentru a vă desfășura mult mai bine, mai eficient munca. Era vorba de niște utilaje. Toată lumea se gândește în primul rând la investițiile realizate de ADP și dacă tot realizăm ceva, cu ce realizăm? Mai ales că suntem și în sezonul rece, cine știe ce se va întâmpla din punct de vedere meteo și vom avea nevoie de utilaje la Râmnicu Sărat ca să nu ne izbim de acele situații pe care le-am avut în urmă cu 2 sau 3 ani. Da, problema dezăpezirii este și pentru mine una dintre priorități, mai ales în această perioadă. Am și avem experiența iernii trecute, care nu a fost foarte grea, dar a avut perioade cu temperaturi foarte scăzute. A fost cam 2-3 săptămâni de ger prelungit, a fost foarte mult polei pe străzi. Au fost ceva discuții la momentul respectiv care într-un final s-au concretizat, s-au lămurit. Ce pot să vă menționez legat de pregătirea activității? Deja avem o cantitate de 60-70 de tone de nisip uscat, deja amestecat cu sare, pregătit pentru a fi împrăștiat pe străzile municipiului. Plus o cantitate mult mai mare de nisip care poate fi oricând la nevoie uscat și el folosit. Utilajele. Partea bună este că partea proastă este că utilajele au rămas același utilaje. Partea bună este că am reușit să remediem mare parte din problemele lor. De ce este o reușită? Pentru că utilajele fiind vechi, nu se mai găsesc piese de schimb. Ele trebuie confecționate pe comandă, este cam grea achiziția lor. Momentan lucrăm. Probabil că săptămâna asta o să finalizăm
realizarea în incinta proprie a unei lame de zăpezire pentru una dintre rabe. Am încercat astfel să mărim numărul de utilaje care pot presta activități de zăpezire. Deci am apelat la realizarea ei de către noi, în primul rând pentru o economie de bani și în al doilea rând utilajul nostru nu este foarte puternic pentru a putea folosi o lamă industrială, care este mult mai grea și mai greu de manevrat. Câteva lucrări importante efectuate de ADP Râmnicu Sărat și facem referire la acele lucrări de asfaltare pentru că și noastră vă întâlniți cu cetățenii, vin foarte multe solicitări, sesizări pe adresa instituției administrația domeniului public, foarte multe nemulțumiri ale râmnicenilor ajung și la noi. Ce ați putut să realizați din acest punct de vedere? Foarte multe străzi care necesită asfaltare, bordurare, mai sunt și cartierele de la periferia municipiului Râmnicu Sărat în care cred că ați acționat. Așa cum am menționat, cred că și ultima oară când ne-am întâlnit, am realizat o listă de priorități, inclusiv în ce privește reparația străzilor. Oamenii, poate prin firea lor, dar și pentru că chiar există motive întemeiate, reclamă într-adevăr probleme în ce privește starea străzilor și a trotoarelor. ADP-ul din fonduri proprii în acest an a intervenit pentru reparații, suplimentând străzile deja reabilitate prin proiectul de fonduri europene, finalizat în acest an de primăria Râmnicu Sărat. Oamenii probabil că o parte din ei au memoria nu foarte bună sau preferă să uite repede. Faptul că în urmă cu 5 ani toate străzile reabilitate prin proiectul de fonduri europene, cele 40 de străzi, erau într-o stare deplorabilă, trebuie să recunoaștem, să fim sinceri. În momentul de față, majoritatea străzilor importante, foarte circulate din oraș, s-au reabilitat ori complet cu tot cu trotuare, ori doar partea carosabilă. Ne-a fost mult mai ușor să intervenim, să suplimentăm reparația. Ce au reclamat oamenii atunci când am intervenit pe anumite străzi este că nu se repară strada pe întreaga ei suprafață, lucru pe care noi nu putem să-l facem din fonduri proprii și cu echipa pe care o avem. Este o echipă de asfaltare din 8 persoane. Am făcut, cum v-am spus, o schemă de intervenții. Am reușit să ajungem în toate cartierele asfaltate. Am reușit să reparăm chiar și toate branșamentele făcute de cetățeni. Am avut o listă de aproximativ 40 de astfel de branșamente care sunt foarte... pun foarte multe probleme în trafic, pentru că în timp ele se lasă și pot aduce prejudicii grave autoturismelor. Am ajuns chiar și în cartierul Luncii, care a fost cam ultimul pe listă, nu din cauza importanței, ci din cauza traseului. Am finalizat cu strada Savaroșescu, care trebuie să recunoaștem în acest moment este o stradă foarte circulată, dar foarte afectată din punct de vedere al asfaltului. Am finalizat cu străzile Costieni și Cărămidari. Ce nu am reușit în acest an este o stradă foarte afectată, care este parțial asfaltată, Cătunul Morilor, din cartierul Sâbi-Râmnic, unde din cauza vremii, care ne-a ajutat, trebuie să recunoaștem, ne-a ajutat în această toamnă, dar iată că a venit iarna și n-am mai reușit să mai intervenim. Vreau să vă întreb dacă la momentul actual echipele dumneavoastră, cei 8 angajați ai ADP, sunt pe teren pentru a continua aceste lucrări de asfaltare. Vă mai permite vremea? Mai puteți face ceva până când ne vom confrunta cu nămeții sau cu un strat masiv de zăpadă? Nu am mai intervenit. Încă de săptămâna trecută am oprit lucrul echipei de asfalt. Oamenii lucrează în continuare, dar la balastări, la pregătirea nisipului și alte activități. A folosi în acest moment asfaltul este oarecum o risipă. El mai mult ca sigur că nu va rezista până în primăvara anului viitor. Sperați să ieșim frumos, ușor din această iarnă și nu știm clar care vor fi condițiile meteo, ca primăvara să nu acuzăm din nou administrația locală pentru ce avem pe partea carosabilă.
Mai mult ca sigur că după trecerea iernii este și normal, vor mai apărea, mai ales păstrăzile care nu au fost reabilitate în întregime, să apară probleme gropi în asfalt. Vom interveni și pe perioada rece cu asfalt special care se va pune la temperaturi scăzute. Asfalt care este foarte scump va fi folosit doar pentru a face plombe, cum se spune, prin oraș, nu pentru a turna suprafeții mai mari. O altă activitate sau o altă lucrare semnificativă pentru dumneavoastră și pentru comunitatea locală, o lucrare ce a necesitat sume de bani importante, timp alocat de dumneavoastră? În acest an am lucrat destul de intens și pe partea de sistematizare rutieră. Sistematizare care, să fiu corect, în mare parte a reușit, dar au fost și ceva probleme, în special la marcajele rutiere, unde nu avem utilaje performante, sunt un singur utilaj destul de rudimentar, care folosește foarte mult priceperea umană, care oricât ar fi de bună, nu poate suplimenta un utilaj profesional. Am insistat totuși să realizăm pe majoritatea străzilor, inclusiv pe drumul național 85, marcajul rutier longitudinal. După cum am văzut și majoritatea cetățenilor, au fost zone unde au mai fost ceva erori, ca să le spunem așa, pe care mi le asum, dar din discuțiile avute cu cei de la poliția rutieră, concluzia a fost că e mai bine să fie marcajul, chiar dacă nu este perfect, decât să lipsească cu desăvârșire. Am insistat să realizăm, nu doar la sistematizarea rutieră, cam la toate activitățile, să realizăm activitățile cu oamenii și cu utilajele proprii pentru a crea o presiune cât mai mică pe bugetul primăriei. Și în cazul de față am făcut acest lucru cu angajații instituției. Această sistematizare rutieră, marcarea trecerilor de pietoni, a fost urmată de schimbarea indicatoarelor rutiere deteriorate sau s-au impus înlocuirea pentru că au apărut modificări din acest punct de vedere? S-au luat câteva decizii majore? În ceea ce privește trecerile de pietoni, nu au fost mari schimbări în acest an. Ele au fost marcate pentru că e normal să fie marcate, era o prioritate pentru mine. Am reușit în acest an să le marcăm parte din ele chiar de două ori să trecem. Bineînțeles, acelea care au vopsea normală, pentru că sunt și cele din zonele mai circulate, inclusiv drumul național 85, unde au fost realizate cu vopsea cauciucată, îi spunem noi, care rezistă după o singură trasare minim 2 ani. Și ele nu mai necesită o refacere în fiecare an de două ori. Ne oferă o economie și de timp și de bani. Au apărut interpretări și în această privință, de ce ați decis ca trecerile de pieton să fie marcate în cele două culori, alb și roșu? Da, putem analiza, de exemplu, semnele circulație stop și cedează trecerea și să observăm culorile în care acestea sunt realizate și dacă avem curiozitatea să vedem și în alte orașe dezvoltate din această țară, vom vedea că în 90% din cazuri aceste culori sunt folosite, alb și roșu, pentru că sunt cele mai vizibile și sar cel mai mult în ochii conducătorului auto. Atrag atenția. Pentru că avem câteva intersecții cu probleme la Râmnicu Sărat, intersecții în care au fost înregistrate accidente, incidente rutiere, ați luat și acolo ceva decizii, de exemplu Ștefan cel Mare cu Tudor Vladimirescu, Ion Mihalache cu Matei Basarab. Ștefan cel Mare cu? Tudor Vladimirescu. La liceul economic. Exact. Acolo a fost o decizie mai veche. Nu este decizia noastră ADP-ul, noi suntem executanți. Ce putem să facem este să discutăm în comisiile de sistematizare rutieră, unde se discută toate problemele de treceri de pietoni, semne de circulație, semaforizare și să facem propuneri. În urma discuțiilor cu cetățenii se fac propuneri și se introduce în ședințele de Consiliu Local, unde se votează și apoi după votare noi le și implementăm. Trecerea de pietoni de la liceul economic de pe strada Tudor Vladimirescu este o hotărâre puțin mai veche a Consiliului Local și pusă în practică în acest an. Mai recente au fost
cele de la intersecția Matei Basarab cu Ion Mihalache și pe șoseaua Industriilor în zona blocului ANL, unde am marcat limitatoare de viteză. Ca noutate față de cele de pe Tudor Vladimirescu, le-am realizat din asfalt. Ele sunt mai ușor de realizat și mult mai rezistente în timp. Și acum, din câte știți, din informațiile pe care le primiți zi de zi în zonele respective, au mai fost înregistrate incidente rutiere? Incidentele cele mai multe erau la intersecția Matei Basarab cu Ion Mihalache. N-am primit informații, n-am fost informați că ar mai fi intervenit ceva probleme. În zona blocului ANL nu au fost incidente, dar se circula cu viteză și era foarte, foarte periculos pentru cei care locuiau în zona. A fost o intervenție preventivă pentru a nu apărea probleme care au fost chiar grave. Au apărut probleme în luminile intermitente sau în cadrul semafoarelor de pe E85. Se mai defectează câteodată? Da, săptămânal avem activități, da? de întreținere, se ard din becuri, legat de semaforizare, pentru că tot m-ați întrebat. Am intervenit, am și schimbat majoritatea semnelor de trecere de pietoni de pe șoseaua națională. Am pus un model care e mai reflectorizant, e mai vizibil pentru conducători auto, se circulă puțin mai cu viteză decât în oraș și este foarte, foarte periculos. Am avut o problemă cu modulul de comandă situat la intersecția străzii Toamnei cu șoseaua națională și acesta a necesitat schimbare. N-a mai putut fi reprogramat și am intervenit prin schimbarea acestuia cu totul. Dar în curând vom avea semaforizare și în zona centrală a municipiului Râmnicu Sărat, în apropierea unei bănci cunoscute? Deja avem contractul semnat. Avem o hotărâre de Consiliu Local mai veche, intersecția străzii Primăverii cu Toamnei și Constantin Mârcoveanu, în zona muzeului, da, pe care o vom pune, sper în această lună, să o punem în practică. Este deja semaforizarea în lucru. Nu va fi o completă înlocuire a semaforizării actuale, va fi doar modificată. Deci vom folosi parte din semaforizarea veche și vom face doar plăți suplimentare pentru ce va fi în plus. Doar atât? În zona muzeului, ați spus dumneavoastră, așa, da? Așa, asta ca noutate, ci conducătorii auto care vin din strada Primăverii vor putea continua traseul pe lângă muzeu, ca modificare a semaforizării actuale. Iar în zona centrală, apropierea poliției locale? În zona centrală, lângă poliția locală, unde este intersecția străzii Victoriei cu Primăverii, va fi montat un semafor pietonal. Sunt perioada ale zilei și anumite, în special anumite zile ale săptămânii, când traficul pietonal este foarte, foarte intens și luând în considerare faptul că probabil traficul pe Primăverii va crește din cauza faptului că se va putea trece mai departe pe lângă la muzeu, pentru a nu crea blocaje în acea zonă, am decis și Consiliul Local a votat și montarea acestui semafor. Domnule Ionica, pentru că sunteți la final de an, mă întreb dacă ați realizat așa un bilanț al tuturor lucrurilor bune și mai puțin bune din unitate, toate problemele cauzate de cetățenii din municipiul Râmnicu Sărat. Discutam în multe ediții despre indicatoarele rutiere distruse, de băncuțele distruse, coșurile de gunoi. Ați făcut inventarul acum la final de an, cum stau lucrurile? Inventarul este început, încă nu l-am finalizat. Semne de circulație. Vestea bună este că nu am găsit foarte multe deteriorate în acest an, deci toate investițiile, 99% din investiții pe care le-am făcut, a fost pentru reîmprospătarea acestora, pentru că ele în timp, mai ales dacă la momentul achiziționării, în urmă cu 10 ani poate, nu au fost foarte calitative, nu mai erau reflectorizante și deja erau nefolositoare. Am suplimentat coșurile de gunoi, un fapt demenționat. Nu este o laudă, este o necesitate, deci trebuiau realizate. În total au fost 80 de coșuri de gunoi, 50 din material plastic,
montate în urma finalizării proiectului în fonduri europene al primăriei. Acestea au fost montate doar pe străzile reabilitate și noi, ADP-ul, am comandat, nu am ales același model de coșuri pentru că sunt mai ușor de deteriorat și în momentul deteriorării e aproape imposibil de reparat. Le-am confecționat la fel ca pe cele vechi, din tablă, din material, din metal. Da, deci dumneavoastră deci trebuie să luați în calcul și materialul în care este confecționat obiectivul respectiv pentru a nu fi deteriorat. Când alegem mobilier urban, chit că sunt băncuțe, coșuri de gunoi, absolut peste tot, luăm în considerare și ca ele să fie cât mai rezistente în timp, pentru că ne-ar incomoda și din punct de vedere al faptului că nu avem oameni necesari să intervenim mereu pentru a le repara și a le remonta, dar și financiar nu este prea plăcut. În fiecare lună trebuie să scoți... Rezistentă în timp, da, pentru că ne gândim, luăm o decizie, o luăm pentru un an, doi, încercăm trei... să facem investiții, exact, care să fie de durată. Da, dar mai sunt și unele persoane care nu se gândesc la acest lucru, de exemplu, și le în acest an, avarează imediat. Parculețul din grădința Orizont, din cartierul Zona Pod, erau niște lămpi la o înălțime de 2,5 metri față de sol. În acest an toate erau sparte și se vedea clar că erau sparte intenționat. Am luat decizia noi, ADP-ul, să montăm doi stâlpi de iluminat, înălțime foarte mare, v-am și menționat, fiecare cu trei lămpi montate, pentru a avea totuși iluminat în zonă. Prămute de față au rezistat, fiind foarte înalte. Primăria a dat o comandă pentru acel părculeț către firma care se ocupă de iluminatul public din oraș și a încercat să recondiționeze din acele globuri în urmă cu maxim 2 luni de zile. În momentul de față, deja ele sunt mare parte distruse. Deci e clar că avem de-a face și cu foarte multe vandalisme. Și băncuțe, în acea zonă este puțin cam deficitară în ce privește educația oamenilor și băncuțele le găsim mereu mutate, rupte, cărate. Și din câte înțelegem, vina nu aparține locuitorilor din zona respectivă, ci trecătorilor. Vina aparține celor care tranzitează zona respectivă. Da, posibil să fie din alte cartiere. Dar noastră trebuie să știți mai bine, pentru că aveți o relație mult mai apropiată, mai directă cu poliția locală. Iar poliția locală, mă gândesc că vă oferă toate informațiile de care aveți nevoie. Și vreau să vă întreb dacă în zonă ați montat și camere de supraveghere video. Sau luați... În care zonă? Zona la care făceam referire, părculețul Orizont. În părculeț. Momentan, toate camerele de supraveghere care sunt montate în oraș sunt montate în proiectul din fonduri europene, sunt montate în câteva intersecții foarte importante ale orașului. Din câte știu, acel părculeț nu este supravegheat video pentru că nu face parte din acest proiect. O sumă a tuturor intersecțiilor unde acestea sunt montate va trebui să-l luați de la poliția locală. Ei au tot sistemul în monitorizare și în administrare. Chiar în sediul lor de pe strada Primăverii este acest sistem. Ce decizii ați mai luat în privința câinilor comunitari? Vă spuneam și înainte de a începe emisiunea că și la noi ajung acele reclamații din partea rumnicenilor. Cam puneți pe drumuri, omul se mai confruntă și cu agresiune sau cu număr masiv de maidanezi în fața blocului sau în zona unității de învățământ la care își duce copilul. Trebuie să dea fuga și la poliția locală sau la primărie sau la ADP pentru a duce un proces verbal sau nu știu dacă vorba de un proces verbal, oricum este vorba de o sesizare scrisă cu toate datele caracteristice ale patrupedului. Nu suntem răutăcioși, nici rău intenționați. Legea în ce privește câinii comunitari, câinii aflați pe străzi, este foarte strictă. Pentru cei care încă consideră că legea care permite eutanasierea după o perioadă de 14 zile când acel câine este capturat și nu este revendicat, nu mai poate fi aplicată de foarte mult timp, adică de anul trecut, din 2014. În acest moment avem dreptul să capturăm câinii agresivi și să-i cazăm în padocurile instituției, care sunt în număr de 2 și sunt arhipline. Pentru că, de ce sunt arhipline? De obicei sunt pline.
mai mor din ei din cauze naturale sau mai sunt adoptați. Adopțiile sunt într-un număr foarte, foarte mic, de neluat în seamă. De ce zic că nu vreau să fiu răutăcios? Faptul că acești câini se află pe stradă, mare parte a problemei este tot din cauza oamenilor. Aparte din oameni care își lasă câinii pe străzi, nu și sterilizează conform legii, refuză să considere că este o problemă a întregii comunități, așteptând ca primăria și ADP-ul să o rezolve singuri. Din păcate, nu putem să o rezolvăm singuri. Am găsit o soluție împreună cu ANSVSA-ul. Avem dreptul să eutanasiem câini dacă aceștia se dovedesc a fi bolnavi, a avea boli incurabile, sau dacă aceștia există posibilitatea, există reclamația ca ei să fie agresivi. Din cauza asta am formulat niște reclamații pe care le-am împărțit la toate asociațiile de locatari din oraș, la primărie, la poliția locală și inclusiv la noi se află la dispoziția cetățenilor. Aceste reclamații nu sunt obligatorii a fi completate în forma, am și la mine un exemplar, a fi completate în forma gândită de mine. Cetățenii pot formula așa cum consideră. Noi am încercat să le ușurăm munca și doar să completeze câteva vorbe care durează 3 minute. Este cea mai ușoară posibilitate să le predea la poliția locală, fiind în centrul orașului, ei având program 24 de ore din 24, adică nu contează că te duci și la 9 seara. O predai cu mare ușurință. Și trebuie doar puțină bună intenție. Și din momentul în care ați gândit acest procedeu de a ne adresa către dumneavoastră sau către poliția locală, câte astfel de sesizări scrise ați primit? Acum 2 săptămâni era un număr de 3, dacă nu mă înșel. Acum o săptămână am avut o discuție cu câțiva cetățeni pe internet și în urma discuției au mai venit încă 3 reclamații. Oamenii ori nu înțeleg faptul că legea e lege și nu putem să ne abatem de la ea, ori nu vor să se implice. Da? Deci sau nu consideră că niciodată nu vom termina cu drumurile la nesfârșit în România, cu birocrația, ei consideră că sunt puși pe drum. Domnule, am fost agresat sau copilul mi-a fost agresat sau mi-e teamă să mă duc la gunoi, la pubelă cu găleata pentru că văd acolo pe puțin 12-14 maidanezi și trebuie să mă mai prezint și la poliția locală cu o reclamație. Da, din păcate e nevoie să facem și acest drum, care este foarte scurt, nu este o mare problemă din punct de vedere. Dacă nu avem aceste reclamații, nu avem unde să ținem câinii, nu putem nici să-i eutanasiem pentru că se consideră imediat că facem un abuz, e suficient să se face o reclamație și vom fi pedepsiți conform legii. Și până vine omul, până face reclamația, nu mai e de găsit patrupedul? E și asta o discuție. În general, câinii cam stau în aceleași zone, nu prea schimbă zona în care sunt ei văzuți. Au acest atașament față de locul în care trăiesc. Campania de sterilizare a ajuns la final? Campania de sterilizare pe care am anunțat-o în urmă cu 2 luni de zile și am și mediatizat-o și noi și Asociația Câini Fericiți, atât pe mediile online cât și chiar prin canalul noastră de televiziune. A fost desfășurat vineri și sâmbătă, săptămâna trecută. Au fost 4 medici veterinari voluntari de la o asociație din București, RAR, pe scurt. A fost finalizată personal în urma finalizării. Nu mă pot declara foarte mulțumit, deși este o sterilizare care este obligatorie pentru cetățeni și ar trebui să suporte singuri aceste costuri. Noi ne-am preocupat împreună cu primăria și cu asociația menționată. Am pus la dispoziție bloc operator din cadrul ADP-ului, ne-am ocupat de toate demersurile, cetățenii trebuiau doar să vină cu patrupedele. Sau după caz, dacă aveau pisici, am primit și cu pisici. Au fost în total 62 de câini sterilizați și 24 de pisici. Deci în total 86 de animale. Sincer, nu mă declar mulțumit de acest număr. Aveam capacitate de a steriliza până la 120 de animale. Am insistat la
cetățenii care s-au prezentat cu câinii să-i și microcipeze, pentru că și această acțiune este obligatorie conform legii. Din ce știu în momentul de față, ANSVSA-ul și poliția locală nu au început încă să dea amenzi pentru nerespectarea legii, dar exact ce vă spuneam, este o dovadă clară că oamenii nu înțeleg că sursa de câini, în afară de cea de pe stradă, este și a câinilor din curți. Pentru că numărul de câini aflați în gospodările câinilor este mult mai mare decât numărul de câini aflați pe străzi. Asemenea, campanii vor continua pe parcursul anului 2016. Veți mai putea iniția astfel de acțiuni? Cu siguranță vom insista. Poate cei care văd situația pesimist și nu stau acum să analizez de ce o văd pesimist, vor spune că sterilizarea nu rezolvă problema. Nu o rezolvă 100%, fără ca toate demersurile să fie duse la final. Da? Adică, dacă vom insista cu aceste reclamații pentru câini agresivi, da? Dacă cetățenii își vor steriliza și microcipa câinii și uitați că noi oferim sprijinul financiar, în mare parte din problemă o vom rezolva. Cel puțin vom ține numărul de câini sub control, nu vom mai crește. Deci, în momentul de față, și în urma reclamațiilor și a discuțiilor, numărul de câini este în creștere. Și, într-adevăr, problema este din ce în ce mai mare. Dar oamenii nu conștientizează faptul că nu e suficient să dai un telefon sau să te plângi de problemă. Am cerut sprijinul lor și nu cred că este un mare efort. Și în cazul acelor persoane care nu se pot deplasa cu ușurință, pot apela la vecini pentru a se prezenta cu această sesizare scrisă la una dintre instituțiile menționate, primăria, poliția locală. Fi completată și trimisă cu un prieten, cu o rudă. Nu trebuie să prezinte personal cu buletinul. Este o procedură, nu este complicată, dar trebuie făcută. Cu cât avem mai multe reclamații la dosar, cu atât putem interveni și prinde mai mulți. Deci nu este suficientă o singură reclamație, o singură înștiințare? Domnule, în fața casei este un câine agresiv, de culoare neagră. Pentru acel câine este suficient o singură reclamație. Pentru 100 de câini e nevoie de 100 de reclamații. Dar și fiecare câine cu reclamația lui, da? Nu neapărat. Reclamația am făcut-o să cuprindă 5 câini. Complicat. Cum adică? Adică poți să descrii 5 câini pe care ai văzut, consider că sunt agresivi, și descrii ca talie, ca semnalmente. Culoarea blănii, lungimea blănii. Doamne ferește să fim agresați de câini maidanesc. Mă gândesc că în acel moment omul este panicat să-ți țină minte caracteristicile a 5 maidanezi, dar eu spuneam că sunt mai mult de 5 în anumite zone ale orașului. Da. Da, trecem la un alt aspect, pentru că aici putem continua discuția și cu telespectatorii și cu aleșii locali și cu reprezentanții administrației domeniului public, inclusiv cu cei ai asociației Câini Fericiți. Domnule Ionic, alte lucruri de care vă declarați mulțumit pe parcursul acestui an, alte lucruri pe care ați putut să le realizați în acest prim an de când sunteți la conducerea administrației domeniului public din Râmnicu-Sărat, și ce rol aveți în activitatea de salubrizare a municipiului Râmnicu-Sărat, pentru că tot am avut un subiect recent, săptămâna trecută, am discutat cu directorul societății care se ocupă de această activitate la nivelul municipiului Râmnicu-Sărat. Salubrizare. Ne ocupăm de o parte a salubrizării stradale, dar o mică parte a străzilor centrale, pentru că majoritatea străzilor centrale este în administrarea Aquatermului. În schimb, ne ocupăm de marea majoritate a străzilor din oraș, toate cartierele mărginașe, străzile secundare. Angajați efectiv pentru salubrizare nu avem foarte mulți, în schimb avem la dispoziție prestarea activităților de către beneficiarii legii 416 de ajutor social, care sunt în număr de aproximativ 200 lunar. Cu aceștia putem desfășura activități de salubrizare pe străzi, la spații verzi. Mulțumit de cum se realizează această activitate la Râmnicu-Sărat? De angajații dumneavoastră. Activitatea se desfășoară bine, atât de noi cât și de Aquaterm. Este o mare problemă cu partea cetățenilor care nu au contract cu o firmă care să strângă gunoi menajer și îl aruncă la
marginea străzii, la marginea orașului, se creează foarte multe focare de infecție, care cad tot în sarcina noastră. Deci toate grămezile de gunoi necontrolate, că sunt, multe sunt pe Matei Basarab, deci în mijlocul orașului o să găsiți astfel de grămezi de gunoi. Dar și în cartiere mărginașe, cad tot în sarcina noastră. Implică costuri foarte mari. Am avut chiar în acest an o vizită de la Garda de Mediu și de la Apele Române. Am avut de salubrizat albia râului Râmnic, care pentru amici cetățeni a devenit o rampă de gunoi. Chit că sunt cetățeni care nu au contract cu RER-ul, chit că sunt persoane fizice care prestează diferite activități de cărat, moloz și gunoi, contra unei sume de bani. Problemele sunt destul de mari. Legat de o discuție pe care ați mai avut-o și cu... Ați avut-o în emisiunea de săptămâna trecută pe probleme de salubrizare. Sunt într-adevăr foarte mulți cetățeni în cartiere mărginașe care nu au contract cu o firmă de preluare a gunoiului, dar sunt foarte mulți cetățeni și în mijlocul orașului, chiar pe persoane juridice, societăți comerciale în mijlocul orașului care nu au contract de preluare a gunoiului. Exact cum a spus și reprezentantul firmei de la, dacă pot să-i spun numele, nu știu. Oricum, este firma care se ocupă de această situație și e normal să știm, cum am zis și data trecută, pe cine dăm vina. Nu există persoană fizică sau juridică să nu creeze gunoi, menajer. Automat, în funcție de cât creează, va fi tarifat. Nu e normal să-i tarifezi toate persoane juridice, indiferent de cât activitate are, să-i tarifezi cu suma maximă. Am înțeles și acest aspect. Aș vrea să discutăm câteva minute, câte mai avem la dispoziție, de fapt, despre pregătirea pentru sărbătorile de iarnă, pentru că tot dumneavoastră ADP-ul se ocupă și de acest lucru. Ați reușit să împodobiți orașul, să amplasați, să montați brazi în toate zonele principale din municipiu, așa cum ați procedat an de an, sau și aici ați intervenit și au apărut noutăți? Au intervenit câteva modificări, așa cum v-am mai spus, am insistat pe zonele centrale ale orașului, care sunt la dispoziția unui mare număr de cetățeni. Am făcut și câteva achiziții noi, nu foarte multe, pentru că impactul vizual este plăcut, dar impactul financiar este la fel de neplăcut. Parte din aceste, cum să le spun? Zone? Facem referire la anumite zone sau achizițiile pe care le-ați făcut privind instalațiile? Parte din instalații. Parte din instalații le-am realizat noi cu angajații proprii. Avem un șef la sistematizare rutieră și iluminat public, care este destul de ingenios. Am insistat pe trei zone principale ale orașului, pe zona pavată a străzii Victoria, pe clădirea casei de cultură și pe primărie, unde se pot vedea, pentru cei care stau bine cu memoria, diferențe față de anii trecuți. Nu am finalizat încă în acest moment tot orașul de conectare la sistemul de iluminat. În această săptămână vom finaliza. Brazi am montat număr de 3 în centrul orașului, lângă Casa de Cultură și în Parcul Central. Vom mai interveni în 3 părculețe ale orașului, la muzeu, părculețul din zona pod, de lângă Grădința Orizont, și încă unul în extindere Costien, unde nu vom mai monta brazi, dar vom monta instalații luminoase specifice. Deci veți împodobi copacii existenți în locurile respective, da? Spuneați dumneavoastră că vreți să beneficiem de braz natural la Râmnicu Sărat. Încercați să avem acești brăduți în zona centrală a municipiului Râmnicu Sărat pentru a evita toate aceste costuri care nu sunt plăcute nici instituției, nu sunt plăcute nici nouă râmnicenilor, pentru că e vorba de bugetul local. Și chiar am văzut în zona centrală un brad amenajat, constituit doar din instalații luminoase, da? Sau lămuriți-ne dumneavoastră despre ce este vorba.
Pe zona Pavată, în centrul orașului, am realizat o piramidă luminoasă cu o stea în vârf. Chiar acea steluță este confecționată de angajația ADP-ului, de care v-am menționat. Nu e vorba de acel brad, are o formă de piramidă. În acest an am reușit să plantăm foarte mulți arbori, câțiva brăduți, dar nu e vorba de acei brazi care pot fi împodobiți. Am plantat brăduți pe strada Victoriei, în jurul primăriei, pe strada Mihai Eminescu. Am plantat foarte mulți arbori în parcul nou înființat din Bariera Focșani, în jur de 200 de arbori. Și vom mai continua și în primăvară, cu noi plantări în parculețul de lângă Casa de Cultură. Și sper să reușim și cu acei brăduți, care în timp să fie susținere pentru, inclusiv pentru montarea instalațiilor de iarnă. Și de asemenea, pe principalele artere ale orașului vom găsi instalațiile luminoase, pentru că făceați dumneavoastră niște referiri și la costuri. Voiați instalații cu becuri economice, ca să ne fie cât mai ușor în acest punct de vedere. Toate instalațiile cumpărate în acest an, și luminoase, țurturi, plasă luminoasă, baghete, steluțe, tot ce am cumpărat, sunt confecționate cu LED-uri. Ele sunt mai scumpe decât becurile normale, dar au acest avantaj pentru că au consumul mult mai mic. Vom mai continua și în anul 2016 să confecționăm noi forme specifice pentru a scădea costurile. Aceste instalații confecționate de noi ajung la maxim jumătate din prețul dacă ar fi achiziționate. Și când vom avea toate instalațiile puse în funcțiune, când ne putem bucura? În această săptămână am insistat să mai lucrăm puțin bradul din centru, care nu mi s-a părut destul de încărcat. Mai avem de montat câteva instalații pe Primăverii, Victoriei, Constantin Mârcoveanu și Eminescu și cele trei părculețe de care v-am spus mai devreme. Domnule Ionică, suntem la finalul emisiunii și nu îmi rămâne decât să vă întreb dacă vă declarați mulțumit de ce ați realizat în acest an la administrația domeniului public din Râmnicu-Sărat, dacă sunteți mulțumit de relația pe care ați reușit să o realizați cu angajații sau chiar cu comunitatea locală. Ca să nu înțeleagă cetățenii că domnul director îi deranjează, îi jignește sau îi critică atunci când au o nemulțumire, pentru că mai sunt și persoane care nu înțeleg atât de ușor un mesaj, chiar dacă este un mesaj din partea noastră sau din partea administrației locale. Da, un sfat pentru cetățenii ar fi să încerce să se informeze mai bine, înainte de a acuza administrația, în speță ADP-ul sau poliția locală, diferite instituții, că nu-și fac datoria. Asta nu înseamnă că noi ne declarăm 100% mulțumiți de ceea ce realizăm. Încercăm pe fiecare zi să venim cu noi soluții, să rezolvăm probleme cetățenilor, nu să le ignorăm. Eu voi încerca de fiecare dată să lămuresc cetățenii asupra legilor pe care trebuie să le respectăm, care, chiar dacă ne plac, chiar dacă nu ne plac, ele sunt baza activității noastre. Și în Consiliul Local sunt foarte multe hotărâri care se dau doar pentru că sunt deja votate în Parlament. Ele doar sunt puse în practică. Chiar nu avem de ales. A ne declara din demagogie sau din neștiință că nu vrem să le votăm pentru a da bine poate în ochii cetățenilor, nu este o soluție. Deci cu toții, și ADP-ul, și cetățenii, și primăria, trebuie să ne supunem legilor acestei țări. Ca mulțumire, că ați întrebat și de angajația ADP-ului, să spunem că lucrurile merg spre bine din punctul meu de vedere. Concepțiile mele și modul în care văd prestarea activităților, calitatea activităților și eficiența lor, mai mult ca sigur că nu a fost 100% identică cu modul în care parte din angajați au văzut aceste activități. A fost și este nevoie de multe discuții, de multe lămuriri, de multă monitorizare a activităților.
parte din angajați, fie că au ieșit la pensie, fie că nu s-au mulat pe modul în care văd eu activitatea, ne-au părăsit. În funcție de cum vom înțelege să implementăm mai departe activitățile și cerințele cetățenilor, vom colabora mai departe, eu și restul angajaților, bine sau mai puțin bine sau deloc. Și ne spuneați că ar fi fost foarte multe obiective pe care doreați să le realizați anul acesta. Din cauza fondurilor insuficiente, nu ați putut demara multe dintre dorințele dumneavoastră. Cu acest plan, cu aceste proiecte, veți veni în fața Consiliului Local Municipal și începând cu luna ianuarie anului 2016? În mod normal, vom trage linie în urma realizărilor și a deficiențelor care au apărut pe parcursul anului. Vom crea o listă de cerințe pe care vom pune la dispoziția și în analiza Consiliului Local și a conducerii primăriei. Cea mai mare parte a nemulțumirilor pe care eu și instituția le avem este legată de utilajele din dotare, care creează foarte multe probleme, scad foarte mult eficiența și rezultatele muncii. Suntem departe de a ne compara cu țările din Uniunea Europeană. Am intrat cu numele, dar cu rezultatele și cu eficiența suntem departe. Atât ca mentalitate umană, cât și ca utilaje. Vă mulțumesc, domnule Gabriel Ștefan Ionică. Vă mulțumim, doamnelor și domnilor, atât mulțumesc pentru astăzi. Ne revedem mâine, ora 19. Sănătate, numai bine. La revedere! Liberă trecere.